3, 2, 1, 0. E vorba de mașini durate cu subwoofer și boxe în loc de bancheta din spate. E vorba de curse și roți încinse, de șoferi adevărați cu aptitudini deprinse. E vorba de mașini durate cu subwoofer și boxe în loc de bancheta din spate. E vorba de curse și roți încinse, de șoferi adevărați cu aptitudini deprinse. Motorul toarce, nosul e pregătit, roțile se învârt pe loc când văd verde au pornit. Rămâne doar fum și urme de roți pe șosea. Neonul o luminează și pragul mușcă din ea. Nu contează mașina, contează că ai putere. Jantele de aluminiu și pedala care cere călcată la maxim și un drift la final care lasă un nor de fum să ne ascunde în fundal. Tot ce ai în minte este linia de sosire, depășiri la limită și urmăriri ca în filme. Poliția nu e o problemă că nu ne ajunge. Dacă nu știi să apreciezi viteza te distruge. Calcă frâna numai când ești obligat. Câștigă în ultima secundă, publicul va fi șocat. Fata din dreapta e premiul că ai câștigat. Te va recompensa la hotel la noapte în bar. E vorba de mașini durate cu subwoofer și boxe în loc de bancheta din spate. E vorba de curse și roți încinse, de șoferi adevărați cu aptitudini deprinse. E vorba de mașini durate cu subwoofer și boxe în loc de bancheta din spate. E vorba de curse și roți încinse, de șoferi adevărați cu aptitudini deprinse. E pentru cei care iubesc viteza, care merg noaptea în grup și ocupă faleza. Pentru cei care șofatul e o pasiune, dau volumul la maxim și fac hip-hop-ul să răsune. Pentru fetele de pe capotă, de la expoziții cu care n-ai să reușești să închei armistiție. Pentru ascultători, pentru susținători, pentru acei șoferi ce intervin și fac furori. Pentru mașini de firmă și fete ce fac senzații. Pentru linia de start unde e multă agitație. Pentru senzația că suntem doar noi pe drum și pentru motorul care ne propulsează acum. Pentru cei ce văd șofatul o competiție și sunt gata să urci în mașină în orice condiție. Pentru toți cei care bagă bani în mașina lor și pentru cei care trec pe roșu la semafor. E vorba de mașini durate cu subwoofer și boxe în loc de bancheta din spate. E vorba de curse și roți încinse, de șoferi adevărați cu aptitudini deprinse. E vorba de mașini durate cu subwoofer și boxe în loc de bancheta din spate. E vorba de curse și roți încinse, de șoferi adevărați cu aptitudini deprinse. E vorba de mașini durate cu subwoofer și boxe în loc de bancheta din spate. E vorba de